seara o să facem astăzi biluțe de nucă de cocos. Avem nucă de cocos 200 de grame, un pahar întreg, 4 albușuri, un pahar, jumătate de pahar de zahăr, o linguriță de lămâie stoasă, linguriță de vanilie și jumătate de linguriță mică de praf de cont. Amestecăm toate, batem puțin înainte ouăle și le amestecăm. Am bătut puțin albușile spumă, punem lămâie și treptat o să punem zahărul și mai batem încă puțin. Punem nucă de cocos, bicarbonatul și amestecăm. Lăsăm 10 minute deoparte și până facem beluțe și la cuptor la